urmărați mult videoclip pentru prima dată. Eu m-am decis ca videoclipul acesta să fie cu colecția mea de machiaj. Nu este toată, dar pentru început avem o cremă de la Balea. Este o cremă care strălucește pe ring. Îmi place. Corect. Avem niște perluțe de iluminator, dar nu pot să o deschid pentru că vor cădea. Încă un borțel, numai că este folosit, așa, dar că eu folosesc borței decât când îmi fac machiaj, de exemplu, pentru acasă, când mă mai distrez eu, că nu folosesc machiaj în viața normală, când, de exemplu, plec de acasă și lucruri din astea. Încă un burețel, o pensulă mai mare și încă una mai micuță. Un luci de buze care eu l-am colorat și are foiță de aur. Hai să vă și arăt nuanța. Nuanța nu prea se vede, doar că are un miros de piestică, foarte frumos. Aici avem o oglindă și am lipit eu un sticker. Uitați. Aici avem un ruj. Este bun când vrei să fii mai natural într-o zi, mie îmi place, dar nu-l folosesc foarte mult, că mai mult folosesc lucruri de buze. O ojă așa cristal, arată acolo cristal. Un strugurel de buze cu Chupa Chups și este cu strugure. Uitați ce culoare interesantă are, dar dacă vi-l arăt pe mână nu se vadă nicio culoare. Ar fi fost tare dacă ar fi fost alb, l-ai da, bine, este alb, îl dai pe mână și se face o altă culoare. O cremă de la Balea. Este și pentru față, și pentru corp, și pentru mâini. Un luciu de buze care mărește buzele. Sincer, nu prea are un efect, dar pe buzele mele miroase așa, ca un mentă, nu știu, ceva care te pișcă și sunt mai multe nuanțe, dar eu am o nuanță roz. Nuanța nu scrie. O paletă de la Sinsei, pronunț bine, nu? Un fel de strugurel de buze, numai că cremos, așa, ca un luciu de buze. O pensulă mai stufoasă. Un produs pentru sprăcene. Un strugurel de buze de la Balea care miroase a prăjitură. O cremă. Eu nu o folosesc, dar am luat așa să vă arăt. Un ruj care mie îmi place foarte mult, dar din păcate s-a rupt. Bine, acum e prins. Scuze dacă m-am dărit aici, cu cireșe și are o inimioară.
Am zis că îl pun mai aproape, dar nu l-am folosit ca să-l folosesc. Unul care mi se pare că la fel are un deșea. Un blush de la Essence. Hai să vă arăt și culoarea pe mână ca să vedeți mai bine și vă arăt și așa. Uitați aici, este, nu știu dacă se vede foarte bine. Un creion care eu nu prea îl folosesc, adică nu îl folosesc mai deloc, dar îl folosesc la fel când îmi fac machiajul, când mă distrez eu pe acasă, așa. Încă o chestie din asta de sprâncene și la fel, un fel de strugurel de buze, așa, unul luce de buze, așa, cu piersică. Mie îmi place foarte mult. O ojă de la Essence care este așa strălucitoare, dar nu o să folosesc pe unghii pentru că eu mâine merg la școală și nu este voie. Și mai avem un ruj, nuanța 44. Așa este, hai să vă arăt și culoarea. Se vede pe mână foarte deschisă, dar să știți că merge foarte bine pe buze, mai ales cu un luce de buze. Aici avem la fel un fel de strugurel de buze lip gloss, așa. Uitați, așa arată culoarea și mi se pare că este la fel cu piersică, dar nu miroase piersică, am băgat nasul. Un scrap de buze cu căpșune, hai să vi-l arăt. De asta să mai pun mai mult. Așa. Sper că ați văzut. Și mai avem încă niște produse de machiaj. Hai să vi le arăt. O să începem cu... Stați un pic. Un luciu de buze în formă de acadea. Miroase foarte bine. Culoare e un fel de verde, așa. Nu știu dacă se vede de la lumina de la voi. Așa, mai avem un strugurel de buze cu Elsa, care miroase, nu știu, așa, fructe de pădure. Culoarea e un fel de albastru, dar nu prea se vede. Și cam asta a fost vlogul. Vă rog să nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe și vă pup!